Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o salată de bău vegană, o salată pe care eu o fac în preajma sărbătorilor de iarnă și nu numai. Și am dorit să fac o variantă mai sănătoasă, zic eu, a acestei salate tradiționale. O variantă care să conțină doar ingrediente de origine vegetală și cât mai naturale. Pentru această salată eu am folosit 1,5 kg de cartofi fierți, 3-4 morcovi fierți, o bucată de țelină fiartă, 5-6 castraveți murați, 2-3 linguri de muștar, un borcan de 800 de grame de mazăre verde fiartă, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust. Pentru maioneza vegană am folosit 200 de ml de ulei de măsline extra virgin, 100 de ml de lapte vegetal de soia, o linguriță de muștar, sare după gust, zeamă de lămâie după gust și jumătate de linguriță de spirulină opțional. Într-un vas mai înalt am adăugat 200 de ml de ulei de măsline extra virgin și laptele vegetal 100 de ml. Am adăugat și o linguriță de muștar și puțină sare sau vegeta fără monoglutamat. Apoi am adăugat și zeamă de lămâie, zeama de o jumătate de lămâie sau puneți după gust. Dacă o doriți mai acruță, mie îmi place mai acruță. Și am introdus un mixer vertical în acest vas, la baza vasului, și am început să mixez cu mișcări de sus în jos. În câteva secunde am obținut o maioneză destul de consistentă. Mixăm doar până nu mai avem deloc ulei deasupra, timp în care putem să mai adăugăm puțină zeamă de lămâie. Dacă o dorim puțin mai subțire, să mai o gustăm să vedem cum ne place. Cartofii fierți, 1,5 kg, pe care de obicei eu îi fierb de seara și îi fac a doua zi, pentru că trebuie să fie foarte bine răciți, să nu se sfarme în momentul în care îi tăiem. I-am tăiat foarte mărunt și preferabil e ca acești cartofi să fie din aceea roz, să nu fie un soi de cartof din acela alb și sfărumicios, care se sfarmă chiar când este rece. Morcovii fierți, cei 4 bucăți, la fel le-am tăiat foarte mărunt. Am tăiat și bucata de țelină fiartă, o bucată de 150 de grame. Am tăiat-o foarte mărunt, dar puteți adăuga, dacă vă place, pătrunjel, rădăcină, păstârnac, rădăcină. Eu de obicei adaug doar țelină. Castraveții murați, 5-6 bucăți. Tot la fel i-am tăiat foarte mărunt, dar puteți adăuga după gust. Mazăre verde, eu de obicei îmi place să pun mai mult, am pus un borcan de 800 de grame, mazăre verde fiartă și muștar la fel 2-3 linguri sau puneți după gust. Vegeta fără monoglutamat sau sare după gust și jumătate din maioneza vegană pe care am făcut-o mai înainte. Am adăugat-o în această salată. Jumătate am lăsat-o pentru ornat salata. Am pus această salată pe un platou și am aranjat-o puțin. În cealaltă jumătate de maioneză am pus jumătate de linguriță de pudră de spirulină, care este opțional. Eu am pus pentru că am vrut să-i dau acestei salate o notă mai în ton cu sărbătorile de iarnă. Și am ornat-o apoi cu crenguțe de mărar proaspăt, cu castraveți murați și cu gogoșari pe care eu i-am avut în sos, i-am spălat și i-am uscat cu un șervețel.
Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. La revedere, sărbători fericite în continuare! Vă doresc o zi bună!